Отца, Отче, Слава, Славица Тебе, Дома. Mulțumim, Părinte, bun din slavă, azi la altar poporul adunat. Să ne vorbești cu vocea ta suavă. Atâtea bunătăți ne-ai pus pe tavă, în frigider, cămară, în postavă, deși niciunul nu a meritat. Tu, pâinea, apa și îmbrăcămintea, ca unor fii statornic ne le-ai dat, precum evreilor învățămintea. Dar nu ți-am dat, stăpâne, toată cinstea, adesea idolatră ne-a fost mintea. Nimic, o Doamne, n-am fi meritat. Putere ai pus în trupul nostru de tine, să alergăm vestind harul bogat. Noi însă n-am fost sare, nici lumină. Mai adânciți în grijuri și în rutină, privind la masa în rodul toamnei plină, știm, Doamne, că nimic n-am meritat. Trecutul ne-ai prin boli, prin încercare, să revenim la drumul de altă dat. Ne-au ajuns chiar prin morții în vale, dar le-ai deschis pe paradisul cale, unde îi primești cu brațe iubitoare, deși ei știu că nu au meritat. Avem confort în casă, avem de toate, atâția idoli noi am adoptat, dar tu ne arăți iubire, bunătate, nici mesele mereu îmbelșugate, vrem în garaje doar o noutate când ați zis voi. Oare am meritat? Nu, n-avem merit. Dar pe crucea mare, Părinte bun, pe Fiul tău l-ai dat, prin jertfa sa ne scapi de orice povară. Vorbim cu tine în Duhul pentru o câtă oară, primind în dar a cerului comoară, al tău Duh Sfânt, măreț, nemeritat. Ne dai cu mâna ta iubită o vremă în care rodul e bogat. Dar Duhul Bog, candela nezleită, a mântuirii haina-i murdărită, cărarea dreaptă parcă mai înlărgită și vom primi doar ce am meritat. Se înalță în zare vrem de apocalipsă, când privegile toate înfometat, nu vor fi roade, vom trăi în lipsă, când ușă după ușă va fi închisă, tânjind după rugăciunea prinsă. O, Doamne, nu ne da ce-am meritat, când vrem de har, când ne așteptai la masă, vrând să vorbești prin Duh ca altădat, noi stăm nepăsători pe o terasă, pe vârf de munți, la marea zgomotoasă, părăsind prea ușor această casă și vom avea doar ce am meritat. Dar iată că acum, la sărbătoare, o zi de pocăință ne-ai dat, ca toți cei adunați, cu mic, cu mare, să avem o inimă mulțumitoare, revenind iar la vechea ta cărare, să ne dai Duh Sfânt, nemeritat. Întorci la dragostea de întâi, uitată, la focul care ardea în noi odat, să te adorăm pe tine, scumpe Tată, viața în Hristos neancorată. De ne vei trece prin cuptor, prin apă, mulțumitor vom fi, da, să mergem.
neancorată, de ne vei trece prin cuptor, prin apă, mulțumitor vom zice, dar...